echivalentul cartierului Unirii. Vulcan stins, pe care cileenii l-au transformat în parcul principal al orașului. Am auzit că este unul dintre cele mai frumoase din Santiago. Deci am băut 3 pahare de vin, cred că ne mai așteaptă încă unul sau 2. Levadura, azúcar, grado alcoholico. S-a îmbătat. Mergem. Piața Constituției, reședința președintelui Republicii Chile, strada București. Piața, bună ziua, din Santiago, din Chile. Este miezul zilei astăzi, ne-am urnit mai greu, am avut o dimineață pentru noi relaxantă. Am dormit și ne-am bucurat puțin de recuperarea forțelor, însă în sfârșit am reușit să ieșim în oraș. Soarele arde pe cer, ne topește, ne prăjește, dar am ieșit să vedem orașul. Suntem aici în centrul orașului Santiago. Peste drum vedeți parcul Santa Lucia, care este un parc absolut superb, este în trepte, este pe un deal pe care vom urca și noi. În cadrul parcului vor fi mai multe statui, este o mică poartă acolo, o grădină japoneză și acum vom merge să le vedem și noi înainte de a intra în piața de arme, în Plaza de Armas, care este piața centrală a orașului. Echivalentul cartierului Unirii din București. Tot aici regăsim și Biblioteca Națională. Iar în depărtare, nu știu dacă se vede, este turnul televiziunii. Pentru duminică după masă este un trafic foarte, foarte intens. Dar ce ne miră că și la noi în București se întâmplă exact același lucru. Clădirea pe care o vedeți acum pe partea stângă este Biblioteca Națională a Chile. E foarte mare și impunătoare, are niște coloane de piatră imense. Chiar o clădire impresionantă și impunătoare. Puțin sobră, aș putea să spun, dar cred că în Santiago se potrivește că orașul nu are același colorit ca alte orașe din America Latină, precum Rio, de exemplu. Este un pic mai gri, dar nu în sensul rău, puțin mai sobru, puțin mai clasic. Și chiar se potrivește foarte bine. Cred că palmierii din jurul clădirii dau puțin farmecul exotic. Și este interesant pentru că acum a făcut o mașină pe lângă noi de jandarmi, da? Este că și aici, ca și în Italia, aceștia se numesc carabinieri. Sunt carabinieri din Chile. Așa sunt etichetate mașinile. E singura altă țară în care am văzut acest lucru în afară de Italia. Dacă mai sunt și altele, așteptăm să le descoperim și acestea. Acum vom intra în parcul Santa Lucia și o să vedem ce ne poate oferi acest parc. Am auzit că este unul dintre cele mai frumoase din Santiago.
Ne continuăm traseul în parc. Acum vom urca un pic mai sus pe următorul nivel ca să avem o vedere și mai de ansamblu a orașului. Dar ce este interesant este că partea de sus, acel nivel superior, este construită pe un vulcan stins. Acum mult timp aici a fost un vulcan. Un vulcan pe care cileenii l-au transformat în parcul principal al orașului și pe care au construit principalul punct de belvedere din oraș, pe care mergem și noi acum. De data asta nu ne mai plângem, urcarea și traseul sunt foarte ușoare, este un drum pietruit, este chiar făcut de absolut toată lumea, de la copii mici până la vârstnici, deci nu ne mai plângem de data asta, dar este o plimbare chiar foarte plăcută și încă o dată este fix în centrul orașului. Am ajuns la prima terasă acestui traseu. Avem aici în față pe cineva care își face selfie și ne salută de pe Facem selfie, filmam pentru alte... Suntem pe terasa Caupolican. Hai să avem o primă vedere, după care vom urca la celălalt nivel. Agüita. O vedere de sus a orașului Santiago. E duminică, lumea a ieșit să se relaxeze, să stea la umbră, pentru că soarele arde destul de tare. După cum vedeți, rocile vulcanice. Aici sunt ruinele castelului Hidalgo. Priviți ce imagine frumoasă se vede în orizont. Iar acum, haideți să începem ascensiunea finală, ultimele scări. Și am ajuns și în vârf. Am ajuns la Viña Cugino Magul. O să facem un wine tasting astăzi la această podgorie. O să gustăm vin chilean de cea mai bună calitate. Haideți să vedem cum e. Când vom termina turul, vă voi arăta în ce peisaj mirific se află această
vii, înconjurată de munții Anzi. Am ajuns la Crama cu Zinio Macru, în afara orașului Santiago. Suntem foarte bucuroși ca să urmăm această degustare de vin, să vă luăm cu noi. Am început deja cu un vin alb și așteptăm să continuăm. Damas, caballeros, muy buenas tardes. ¿Cómo están todos? Muy bien, Sí, con ganas de... sí, con ganas de beber algo así. Ya veo, sírvele mucho. Sí. Para la gente, ¿qué tal? No vamos a perder tiempo. ¿Todo bien? Sí. ¿Sí? Todo excelente. ¿Mentalmente preparados o no? Por supuesto. Sí. Que estamos aquí, no perdamos tiempo. Oxidable. Pero, primero que todo, Probablemente un modelo de exportación. y la misma línea, ¿no? No sé. A mí me gusta el vino tinto. ¿Le gusta? Sí. No soy un... Ahora vamos a aumentar la intensidad. Acabas de la guarda, siempre... Y ahí me quedo. Para mí, el mejor país para hablar de vino hoy en día es el Chile. En el norte de Chile, Atacama. Al centro, cordillera. Y al sur, glaciares. Y la razón es el mismo tiempo. Y son dos países que cuidan mucho eso. Si trabajo un Malbec o un Merlot, sube de intensidad. El tercero va aquí, esa. Comienza el primo prodotto. Y de hecho, miren, ese Merlot, por ejemplo, por haberlo probado, es perfecto ratatouille. Imagino que conocen la ratatouille. Verduras salteadas. Uf, ahí, de verdad, en boca es una sinfonía de aromas, de armonía, de gusto, de... Y no con carne o con... Con carne queso, totalmente. con queso, carne, ¿no? De hecho, miren, lo que yo hice, porque en casa me gusta preparar y tomar mi vino, ratatouille le puse gruyère, gratinador. Okay. Y el material de esos es un material esencial. Con el raulí, el de Patagonia. Ah, ok. ¿Y qué pasa? El raulí en 7 años ya se echa se recicla. Por eso. O sea, de verdad, hemos dejado de usar eso. Ya no está, porque por 7 años no hay sustentabilidad. Sobre todo hoy en día, donde hay que cuidar el planeta, el medio ambiente, no se puede usar eso. Borra, la lía. ¿Para qué? Justamente eso es la segunda fermentación. Y para la segunda fermentación es mejor hacer la clarificación directamente. Maloláctica, que es ahí donde empieza a salir toda esa untuosidad del chardonnay, como ligeramente grasa. Para agregar levadura en un vino en la postfermentación, puedo usar hongos. Pero esa cosa, ese polvo, es hongo, es levadura, azúcar, grado alcohólico. Deci am băut 3 pahare de vin, cred că ne mai așteaptă încă unul sau două. Sperăm să ne ținem pe ambele picioare până când terminăm turul, de altfel foarte interesant. Pasa el vino con la manguera, el filtro. Aquí tenemos la embotelladora, pero ustedes, ¿qué ven aquí? ¿Qué máquina? Motor de carro. Motor de carro. 1908, motor de tractor Renault. 1908. Trigana. La hidraulică. Come si chiama? El baño, El pan. el flotador. E flotador, la hidraulică. It's like awards. Y con precaución con la última escalera, para ver que...
Siglo XIX, trabajadores, 3 botellas de vino en la sangre. Escalera más alta. Spania. España. Ya tuvieron un sur. La que encontramos más por aquí y la que vamos a usar para después. Sí, son nuevas. ¿Pero van a regresar nosotros también? Vinieron unas barricas que no tienen uso y las venden. Las venden a personas que quieren hacer una quinta guarda de vino. Am terminat turul, am supraviețuit celor 4-5 pahare de vin și acum ne îndreptăm să vedem și vița de vie, strugurii, plantația, nu știu cum să-i spun. S-a îmbătat. Mergem. Hai, pe acolo trebuie să ocolim. Deci, avem palmier. Avem câmpurile de viță de vie și în spate, ia priviți ce avem acolo, munții Anzi. Suntem la poalele Anzilor. Și bineînțeles că ne bucurăm de un vin alb de la Crama cu Sinomacul. Și bineînțeles, ce găsim prin vie? Găini! Cloșca cu pui! Bună dimineața și salutare! Ne continuăm plimbarea prin Santiago, încercăm să explorăm cât mai mult din oraș. Acum ce vedeți aici este piața Constituției a orașului Santiago. În piața Constituției vedeți de jur împrejur mai o sumedenie de clădiri guvernamentale, printre care cea mai importantă este Palatul La Moneda, care se poate vedea chiar acum. Ce este interesant la Palatul La Moneda este că reprezintă, 1, reședința președintelui Republicii Chile, dar și principala clădire a guvernului chilean, aici are sediul Secretariatul General al Guvernului. Deci această clădire are 2 funcții, aceea de reședința președintelui, dar și de clădire principală a guvernului chilean. Clădirea e destul de interesantă, sunt foarte mulți paznici, securitatea este de departe mult mai sporită ca în orice alt punct al orașului, dar e destul de interesant, sunt foarte multe steaguri destul de mari, impunătoare și clădirile de jur împrejur, după cum vedeți, sunt destul de clasice și sobre, sunt făcute din piatră și au culoarea aceasta gri, clasică clădirilor oficiale, clădirilor de guvern, dar e o senzație foarte frumoasă pentru că e un spațiu destul de liber, mult mai liber ca în Plaza de Armas, care este practic centrul orașului unde se strânge toată lumea. Nici nu mai trebuie să menționez că ne topim la soare acum, sunt doar 30 de grade, dar soarele se resimte aici foarte, foarte puternic. În continuare un aer uscat, ne-au revenit alergiile, tot. Dar noi ne simțim bine, mâncăm bine, ne simțim bine, ne distrăm, mergem mult, explorăm orașul și trecem peste. Da, ce frumos se vede, este o clădire chiar impunătoare, deși este mai scundă ca celelalte. E foarte bine poziționată și amplasată, se vede clar că e punctul principal de interes. Deci acum văd clădirea din față, cea pe care o vedeți acum este Ministerul de Justiție și al Drepturilor Umane. Nu știu dacă se văd cei din garda oficială. Da, sunt explicații interesante. Jachetele albe și pantalonii.
Ai putut studia, că sunt susținuți de Ucraina. Pentru că toate din stare. Iar în clădirea din să vedem clădirea guvernului propusă să și în Santiago se pare că este un trafic destul de mare, deci să nu ne fie rușine. Oho, ce steag! Nu știu dacă îl vedeți aici, e imens! Aici se pare că fiecare clădire, cred că e un concurs între clădiri. Cine are cel mai mare steag cilean pus în fața ei. Da, nu puteam să plecăm din Santiago fără să vizităm cea mai frumos numită stradă din întreg orașul, strada București. Ca toate capitalele mari, și Santiago are străzi denumite după alte capitale, iar această stradă este denumită după capitala noastră, după București, o capitală aflată la peste 13.000 de kilometri departare. Strada se află în cartierul Providenția, care este unul dintre cele mai selecte cartiere din Santiago și unul dintre cele mai sigure și mai curate. Mai mult decât atâta, cred că puteți să vedeți ce se vede în fundal. Este Sky Costanera, este cea mai înaltă clădire din America de Sud, la câțiva pași de strada București. Așa ceva. Strada este una din străzile curate, însă tot nu-și pierde din esență și parcă are un nume predestinat. Strada este una micuță și după cum vedeți, traficul este la fel, comun, și mare București. Asta așa, ca să ne readucă puțin aminte de acasă, să nu ne mai simțim atât de departe. Cum s-or fi gândit cilenii să denumească o stradă după București, nu știu, dar promit că o să cercetăm faptul că este la dreptul personal, poziția străzii este absolut spectaculoasă. Deși strada București se află atât de aproape de cea mai înaltă clădire din America de Sud, putem să vedem că încă și-a păstrat sau încă a păstrat esența orașului original, esența Bucureștiului, și putem vedea amalgamul de fire de deasupra trotuarelor. Asta așa, ca să ne facă să ne simțim ca acasă. Este o străduță mică, dar destul de plină de emoție pentru noi, conține un mix de diverse. Cel mai important este faptul că împărtășește acest stil boem pe care îl regăsim și în București și în Santiago, și vedem nenumărate magazine de antichități. Asta este. La revedere București, la revedere Santiago. A fost scurt, dar intens. Cu siguranță vom mai reveni, trebuie să mai revenim, trebuie să vedem toată țara asta așa lungă cum e ea, și mai mult de atât, acum că știm că este și o stradă București, trebuie să venim așa mai cu patos, să aducem și mai mult din cultura românească aici în Santiago.